Să spun totuși că sunt foarte fericit și foarte mândru că am putut să văd că nu trebuie neapărat să abandonăm o veche companie care a fost fondată în 70, nu? În 70, în 70 în 72, deci când m-am născut eu am început producția. În 98 era trecută la companiile care trebuie închise și eventual cine știe ce se construiască ceva imobiliar aici. Ori azi, prin munca oamenilor, prin încredere, prin investiții, sunt 1500 de locuri de muncă, sunt linii tehnologice de cea mai înalt nivel și eu sunt foarte mândru că de aici ceea ce se produce la Timișoara echipează sistemele de contorizare și gaze și energie electrică pe toate continentele și în Italia, acolo unde eram obișnuit să se aducă tehnologia, să se monteze în România și în India și în multe alte țări. Pot doar să spun că din partea noastră, pentru acest tip de afacere extrem de bună, pentru că creează locuri de muncă, folosește înaltă tehnologie și plătesc taxe și impozite, da. Și arată că în România putem să avem unități de producție la cel mai înalt nivel european și internațional. Există tot sprijinul pentru a accesa în continuare fondurile europene privind creșterea competitivității, sprijinul pentru partea de cercetare. Am discutat cu doamna director și despre extinderea sistemului de învățământ dual, probabil să ia în tutelă un liceu tehnologic din Timișoara și să-i pregătească pe tinerii care urmează să lucreze în companie și de asemenea tot ceea ce ține de evitarea și de a nu se mai impozita profitul reinvestit. Deci vă urez să faceți profit, să-l reinvestiți în tehnologie și în creare de locuri de muncă, pentru că din partea statului nu veți mai avea impozitarea acestui profit reinvestit, reducerea contribuțiilor de asigurări sociale, pentru că e esențial să se păstreze competitivitatea producției de aici. Competiția e foarte mare cu multe alte companii, însă eu cred că de la Timișoara se pot face echipamente și produse care sunt cele mai bune pe plan european și pe plan internațional. Încă o dată îi felicit, am promis că vin din nou în toamnă când instalați noua linie tehnologică și mă bucur foarte tare de câte ori am ocazia să văd proiecte economice de succes.